Campania Vreau permis de biciclist, aflată la prima ediție, este inițiată de Fundația Maria și Radio Transilvania Satu Mare, în parteneriat cu Inspectoratul de Poliție Județean Satu Mare și Inspectoratul Școlar, și îi are în centrul atenției pe micii bicicliști. Preșcolarii și școlarii sunt invitați la activități teoretice vizând regulile de bază pe care trebuie să le cunoască orice biciclist, acestea urmând a fi susținute de organizatori în unitățile de învățământ, scriu cei de la jurnaldesatumare.ro. Teoria va fi urmată de o testare a cunoștințelor teoretice dobândite în urma discuțiilor cu specialiștii, fiecare școală și grădiniță participant desemnându-și reprezentanții care vor participa la un concurs practic de biciclete ce va avea loc în perioada 18-22 aprilie 2016, în cadrul săptămânii Școala Altfel.